Vestea minunii de la Baia de Fier a atras ca un magnet mii de oameni. Icoana Fecioarei din biserica din localitatea Gorjană a început să lăcrimeze. Preotul paroh care slujește aici de un sfert de secol spune că în îndelungata sa activitate pastorală nu a mai trăit o astfel de întâmplare. Spre sfârșitul miruitului, femeile au venit și mi-au arătat: părinte, părinte, plânge Maica Domnului. Am fost foarte surprins, am văzut și într-adevăr așa era. Am rămas foarte surprins, sincer, nu credeam că la noi poate să fie așa ceva în Sfânta noastră biserică. Și apoi am anunțat preoții din prejur, au venit toți și vestea s-a răspândit imediat. De aseară și până în această dimineață, mii de oameni au trecut pragul bisericii. Curioși și credincioși vor să vadă minunea cu proprii ochi. Așa minune mare, și în ziua de Sfânta Cruce. Când Domnul Iisus Hristos a fost răținit în ziua de cruce, pe cruce, în ziua de cruce să plângă Maica Domnului, vă dați seama. O mamă când și-a văzut fiul răținit pe cruce, ce durere a fost în inima ei. E ceva de nespus. Dacă ne aflăm sau nu în fața unei minune autentice, vom afla în perioada următoare. Autoritățile religioase vor cerceta fenomenul. Deocamdată, icoana va rămâne în biserica din Baia de Fier și poate fi văzută de pelerini. Și Catedrala Mitropolitană s-a umplut în noaptea trecută. Oamenii au venit de la zeci de kilometri distanță la praznicul Sfântului Iosif cel Nou de la Partoș. De emoție, dar și din dorința de a ajunge să atingă racla sfântă, mulți dintre cei veniți la liturghie au uitat de distanțare și de măști. Este un ocrotitor pentru mine și pentru familia mea. V-a ajutat? Da, da, m-a ajutat. Totdeauna când am cerut ajutorul, m-a ajutat. Mă rog. Și dacă mă rog, mi se îndeplinește rugămintea care o adresez lui Sfântul Iosif. Moaștele Sfântului a fost scoasă din lăcașul de cult și purtată de preoți pe străzile orașului. Ne bucurăm. De-aia am și venit, să fim bucuroase împreună cu toți oamenii. Să ne, pentru moaște, pentru zilele astea cu credință. Vrem să participăm pentru sănătate, pentru tot ce vrea Dumnezeu să ne dea prin Sfântul. Unii dintre ei, ați văzut, au purtat iar și mască. Deci zicem noi că a fost o cumpănire între credință și știință, între credință și ceea ce înseamnă respectul față de ce ne spun medicii. De aceea dăm slavă lui Dumnezeu că s-a observat aproape o descătușare a credincioșilor. Iosif cel Nou de la Partoș a fost ales mitropolit al Timișoarei în 1650, iar trei ani mai târziu, în 1653, s-a retras la mănăstirea Partoș din Banat. A fost canonizat în 1950, iar câțiva ani mai târziu, moaștele sale au fost mutate în Catedrala Mitropolitană din Timișoara.